Salut! Numele meu este Severin Sânzianu. Sunt un absolvent al Facultății de Economie și Administrare Afacerilor la specializarea Marketing. Promoția la care ar fi trebuit să fie 2006, dar am dat licența în 2007. Acum sunt manager și consultant pentru Premian. Noi livrăm servicii de recrutare și suport pe resurse umane și marketing pentru companii. Am un mesaj pentru voi. Mesajul este că, primul rând, vă felicit că ați terminat etapa asta, că ați finalizat-o cu succes. Și, în al doilea rând, o să vedeți că călătoria abia începe. Povestea mea este că mi-am dat seama, când terminasem clasa a 12-a, am crezut că, de acum nu o să mai trebuia să învăț și mi-am ars toate cărțile. A fost o surpriză în facultate să văd chestia asta și că, mamă, că am devoluțat mai mult decât în liceu și după aia în viață, că am terminat acum mai bine de 10 ani, să-mi dau seama că facultatea a fost 0,00000, mulți de 0,1 față de ce aveam să fac în continuare. Vă urez spor și succes! Toate cele bune!